măi? Care e? Care, mă? Băi, mă, băi! Pleacă, mă, furșchiță! Dă direct, dar... Unii, măi? Dă unii cuțit! Bă, dă unii cuțitul! Care? Cine, măi? Râde pe el, Ridică-ți pantaloni, bă! Du-te, Ioane, și ia-ți pâinea, că ai aruncat pâinea în stradă. Nu-și o ia-i. Ia-i, că o mănânci doar cum îți bagi pula în ea de pâine. Dar ai luat-o să o mănânci, n-ai luat-o să o arunci. Care e, Ioan? Du-și-ți ia pâinea de acolo și vină ca-ți dau un pahar de vin. Dacă ți iei pâinea de pe stradă și te îmbraci, îți dau un pahar de vin. Dacă nu, îți dau unul de apă. Auzi, du-te, Ioan. Dar nu l-am prins din prima, mă. Mai este dacă te smoc, vină că mai este. Dar nu sunt dracu, și nu pus așa.